Salutare tuturor, bine v-am găsit la un episod de multiplayer cu un prieten de-al meu, îl cheamă Nova, dar am încercat să filmez și înainte, numai că mi s-a stricat ceva calculator. S-a stricat ceva la OBS. La OBS, da. Și da, n-am putut să filmez cum mi-am găsit toate itemele, cum am minat, cum chestii de-astea. Intro-ul n-am mai putut și da, îmi pare rău. Aia soarta. Asta este. Am strâns eu ceva materiale și pentru el. Da, trebuie să văd. Bă, dar prinde și ele. Ah, da. Albină. Am dat în albină. Bă, ce prost asta, așa. Deci, sunt la stratul... așa. La stratul... Deci am 3 crafting table-uri. Nu știu. Nu știu nici eu. Până ajung sus, face... E zi sau noapte? Zi. Se face noapte. Bun, între timp am făcut și paturile. Și a reușit să intre și domnișorul, după cum vedeți. Domnișor. Da. Acum n-avem decât să-l căutăm, că el cred că e la spawn, dacă nu mă înșel. Nu mai... Poți să dai TP are? Sau... Da. TP, așa... Mulțumesc. Salut! Bun. Păi, poftim patul tău. Da, da, ai ceva de mâncare că nu mai am, nu pot să sprintez. Da, poftim. Așa, 2 bucări de cărniță. Am știut, atâtea am și eu. Da. Gen, Mamă, ce poți să te uiți la mine pe YouTube, că atât am și eu. Da, da, Tot ce mai am însă îi... Au. Mă gândeam că am pierdut furnace-ul. Am omorât niște oițe și Dude, am am primit... găsit lavă. Dude. LOL. Au. Unul dude, Da. altul LOL. Da, apoi mai am 3 vieți. 3 vieți, doamne, 3 inimi. Ok, păi hai să ne zăprească și revenim. Bun. Mamă, da, cobor degeaba. De fapt, da, asta este. Urcăm pe aici frumos, bam, bam, bam. Și eu o să mă duc să caut ceva mâncare între timp. Pentru că mie nu știu, nu merge. Ceva mincărică. Nu merge butonul de pus pauză la OBS. Și de asta... Bun, pe s-a prăjit. Am vorbit peste el. Gen. Scuze, eu. Nu, continuă. Mamă, da, ce parcurist sunt eu. Și dacă vă place această serie cu domnul Justin 27 Ius, o să... Nu mai spune este 27, că mă simt gen ciudat, nu știu. Ok. La fel mă simt și eu când îmi spui Nova. În fine, așa că o să continuăm seria asta, doar că nu doar pe harta asta, o să mai iau eu serii și adică serii auzi la mine, hărți și o să le jucăm împreună cu el. Dar doar dacă de parcurs, de dropper, de ce vreți voi. Dar asta depinde doar de voi să dați un mare like și un subscribe, pentru că dacă la videoclipul ăsta strângem 10 like-uri, hai să strângem 10 like-uri, noi o să filmăm și următoarea parte, tot cu această hartă. Și dacă se strâng și acolo câteva like-uri, o să jucăm o hartă de parcurs, de ce vreți voi, de one block, de skyblock. Ce vreți voi. Puteți să scrieți și în comentarii dacă vreți. Da. Asta s-o pierdut de mine. Unde-i?
Ah, ia spic. Am făcut un pui. Vrei și tu un pui? Nu. Că, dacă să, da, am și eu. Hai să găsim ceva, un pillager outpost, măcar să facem și noi un Un challenge. village. Să facem și noi un challenge în ziua, un scop. Păi, scopul nostru e să, cel puțin a meu, e să mă fac full iron în episodul ăsta. Da, Păi o să îmi dau TP la tine, pentru că m-am pierdut de tine. da. Ah. Te-ai lovit? Ai căzut? Hmm. Bun, trebuie să faci niște documente. Frumos. Auzi? Da, te aud. Nu mai îți fă crafting. Dar nu că Am eu 3 totuși, nu-mi trebuie atâtea. mi-am făcut unelte de stone. Pentru că N-aveai? Ah, n-aveai. nu aveam un de lemn. Ah, asta. Hai să mergem în ce direcție. Păi, eu zic să mergem în jos totuși, ca să ne facem măcar, să găsim niște iron, zic eu, nu? Da, așa. Și eu am mai spus în episoadele de dinaintea episodului ăsta Asta. că să scrieți în comentarii dacă vreți să jucăm un Minecraft cu mod care se cheamă Newcraft. Am descoperit un mod foarte șmecher, cu foarte multe biomuri, cu chestii Mod sau datapack? mod. Mod. Habar n-am. Și se poate juca și multiplayer. Da, Deci dacă o să strângem măcar vreo 20 de like-uri, că am văzut că chiar v-a plăcut seria cu Metal King Ben, așa că dacă strângem cel puțin 20 de like-uri, o să continuăm și seria asta, poate o să mai implementăm și moduri dacă ne permite Aternosul și inclusiv datapack-ul, pentru că datapack-ul deja știu să le bag, așa că eu zic să dați un like, pentru că ar fi foarte fain să ne jucăm așa cu moduri. Da. Stați un pic că mă duc până aici, că gen, să așteptați câteva secunde că îmi dau căștile să mă duc în cameră să iau ceva, ok? Mă așteptați câteva secunde. Îl așteptăm și revenim. De ce tot zic revenim? Am revenit, Perfect. că am fost să am pornit ceva. Bun, așa. Hai să mergem în jungla aceea, poate găsim și un templu, poate în templu sunt diamante. Doamne ajută, să facem achievement-ul, amândoi măcar. Dar, Dacă e un singur diamant, ne pasăm diamond-ul să facem amândoi achievement-ul. da. Uite, niște cărbune aici. Două bucăți măcar. Dar nu trebuie, că am eu 26. Cred că nu trebuie totuși. Nu, dar la două bucăți așa poate. Parcur Pro! Mamă, Am făcut tot așa într-un episod. Numai că l-am meditat. ai picat lângă apă. Nu, dar eu deci era la un bloc distanță, gen. L-am postat videoclipul ăla, dar nu am postat momentul ăla. Și eu l-am meditat ca nebunul, știi? Ai zis că nu știi să editezi. Nu, dar am intrat în... Nu știu să editez, dar am intrat în foto, știi? Ioi. Și am filmat acolo. L-am scurtat la în capăt așa. Bun, păi deja se face seara, eu zic să ne... Exact asta ai făcut tu. Bun. Bă, dar nu mă lasă să postez mai mult de un sfert de oră, gen. Ce? Nu mă lasă să postez mai mult de un sfert de oră. Nu știu de ce nu mă lasă. N-am de 15 minute. Spune că videoclipul este prea lung. Poate ai tu ceva prin setări, vorbim după ce terminăm video. Mamă, dar eu iar nu mai pot alerga. Stai că-ți dau un pui, vine cu unde ești? Da, am mâncare. Aveam dita pui la mine. Perfect. Mamă, dar cât de mic e jumla asta de... Mamă. Mă, si orb sau nu-i văd name tag-ul? Dar nu se văd nicio plătă. Te
teleportează-te la mine. Mama, acum am crezut că am găsit dita templu, dar... Băi, nu prea m-aș băga în cave-uri așa, da. Mamă, ce pe aici, tataie. Da, nu prea sunt chestii în cave-ul ăla. Da, nu m-aș sări acolo. Bun, hai să o luăm pe aici, pe sus. Frumos. Taci telefonule, momentan. Te-ai uitat la... nu știu, la youtuber ăștia care au făcut seria de Minecraft. Da. Tot așa în junglă au făcut. Nu vrei să ne facem și noi așa o casă în junglă sau să mergem să bătem la aia în golem? Și într-un copac de ăsta mare. Păi, goal-ul meu din episodul ăsta o să fie să găsesc iron, așa că eu o să mă duc în jos. Da, eu o să mă aventurez un pic. Și Eu să mă duc să caut niște iron și măcar full iron să mă fac. da, Eu, mă duc ăsta e eu. golul meu. Ăsta e golul meu, gen. Din acest video. Poate videoclipul viitor o să mai o Deci, să facem efectiv, și am găsit altceva. fier. Deci am găsit fier, efectiv. Am găsit o grămadă de fier. Bravo. Cât? 1, 2, 3. 3 bucăți la vedere. Doar la vedere. Ah, eu am găsit cave, lol. Mama, creeper. Uai, mamă. Mai liniștit că avem keep inventory. Și am găsit, perfect. Bă, frate, așa de mult nu m-am bucurat la... Perfect. Așa de mult nu m-am bucurat la un iron, nici nu mai știu de când. Mamă, deci eu farmam iron-ul cu toporul, dar... Am găsit 3 bucăți de fier aici. Mamă, bă, dar mi-e frică un pic să mă bag aici în cave-ul ăsta, dar... Mai mult iron. Doamne, ce era să trec peste el ca orbu. Da, nimic aici. Perfect. Ia, Am găsit și cal, dar nu am nevoie. Bă, cred că suntem în același cave. Da. Suntem în același timp. Da. Cave. Uite un pic. Sunt ca niște trepte, așa. Nu-i nimic în jos aici. Hai în cave-ul tău. Mamă, ce e aici? Dude. Am găsit deja 13 iron aici. Bravo. Poate să ne intrăm în cave-ul ăsta și nu mai ieșim niciodată. Da, mă, da. Dar nu, gen, aș vrea să mă bag până la undeva de deepslate. Găsim diamant. Ah, large cave. Pentru aia trebuie să mergem pe la vreo strat, pe la stratul mai jos un pic. Da. Ok, trebuie să-mi fac și alt pickaxe, apropo. După cum vedeți, durability 25. Gen. Gen. Bă, n-am bețe craftate. Da. Facem așa. Eu cred că o să închei perfect. filmarea peste câteva minute, că trebuie să mă duc până am și treabă. Și... Da. Nu pot să continui foarte mult. Dar nu mi-a dorțit, clar. Dar o să facem... Aoleu. Bun. Niște torțe de astea. Dude, deci am găsit încă câteva bucăți de fier aici. Da, eu cred că mai fac full iron destul de repede. Și am deja 13 bucăți! Am găsit last cave. Am găsit last cave și mor. Am murit. Mamă. Am 10 bucăți. Teleportează-te la mine. Așa. Unde era la cave? Mergeam în 2. Asta e cam problema. Hai să mă gândesc un pic. Cred că pe aici. Că am minat în jos, gen. Da. Uai.
Așa. Bă, frate, unde era? Da. Eu o să închei episodul aici, pentru că nu mai pot continua. L-am găsit. Și... Mori. Mori că tu m-ai omorât. Da. Aici, în jos. Știu că nu-i din asta, din alea de care ai vrea tu, dar... e, și asta. E bun și asta. Da, eu o să închei filmarea aici pentru că nu mai pot continua, pentru că nu mă las să filmez mai mult de 15 minute. Așa că ne auzim data viitoare.